Hei prieteni, astăzi vă prezint kitul de tatuaje creat special pentru voi în colaborare cu Ether Tattoo Supplies. Am creat acest kit deoarece pe piața din România nu am găsit kituri care să-mi satisfacă mie cel puțin nevoile ca artist. Pentru că produsele pe care le-am găsit în aceste kituri nu sunt suficient de calitative încât să vă ajute pe voi ca începători, nici pentru practică, nici pentru lucrul pe oameni, așa că am creat un kit care să fie cea mai bună calitate în cel mai mic preț posibil. Pentru început vă recomand acest aparat, mie mi se pare cel mai bun aparat într-un preț extrem de mic. Așa se deschide cutia, după cum vedeți are o prezentare foarte frumoasă. Acesta este aparatul, aici are un buton unde se pornește. Are un ecran digital care ne indică bateria și voltajul. Are port de încărcare USB Type-C și după cum vedeți se aude extrem de curat, nu vibrează tare în mână, este foarte silențios și uitați lângă microfon cât de frumos se aude. În cutie mai aveți și cablu de încărcare și aceste mânere pe care le puteți folosi dacă doriți să vă faceți mașina mai ușoară și ăsta este un plus foarte bun. Vaselină ca să puteți lucra cu ușurință pe piele sintetică. Avem această piele pe care eu vă recomand, este o piele extrem de calitativă, efectiv se simte de parcă este piele reală. E fix cum se simte pielea umană, așa se simte și ea, este super calitativă, uitați cât de bine se emulează pe corp. Dacă aveți curaj puteți să o puneți chiar pe voi și să tatuați încât să vă obișnuiți cu corpul unei persoane. Mai ales că nu strici mecanismul dinăuntru al aparatului pentru că este groasă și nu este subțire. În continuare avem coli de transfer manuale, unde veți pune imaginea scoasă la Xerox, iar apoi veți face conturul peste încât să vă rămână schița, căpăcele de tuș cu bază, o soluție de transfer foarte bună care permite schiței să nu se șteargă atât de rapid, tuș de la Dinamic, cel mai cunoscut tuș de pe piață, ulei pentru ștergerea pielii sintetice în timp ce lucrezi încât să fie foarte ușor să lucrezi, o cutie de mănuși pentru că este esențial, apă distilată pentru diluția pigmentului pentru a învăța cu atât mai ușor tehnica de shading, iar în cele din urmă folie și grip pentru protecția mesei de lucru și a aparatului. Acest kit este dobândit pe baza nevoilor pe care eu le-am simțit ca artist de-a lungul timpului și de asta vi-l recomand pentru a avea un start cât mai bun.